Salut băieți și bine v-am regăsit la un nou episod de Chis Opening pe site-ul GG Drop. Înainte să începem, nu uitați aici de promocodul 911 pentru 11% la orice depunere pe care o face sau 901 pentru 11% la orice depunere de minim $10 și câștigați și o cutie gratuită din partea mea. Gata, voi mă auziți? Da. Ah, Sau la fel, cel mai probabil. ce și tu la fel, mă? N-ai tu treabă, mă. N-ai tu treabă, mă. A zis că și el o fute pe fita, mă, dacă o fut eu. A, îți dai seama. Mă bag. Pe da, nu-i trag eu la lufit. Ca să nu zic eu la ce. Ia, deschidem grinja. Ai, mă, bani? Motane? Am 2000. Și vrei să ne Dar julcăm? nu vreau puternic, că vreau să păstrez și pentru episod. Bine, următorul episod ne jucăm Case Battle împreună. Bine. Dați-mă un kiss acum. Bine, hai să dăm un Case Battle. Unul micuț așa. Fă-l tu, Motane, de cât vrei tu. Eu Dar am nu, spus, gen, nu-mi fac de fă 800 maxim. de 800 maxim, îl fac eu? Da. Bine, Bag aici bine. cuțite. Cuțite. Hai. Zi ce vrei, zi, Duțule, zi ce vrei să băgăm. Cuțite. Păi cuțite, lasă, că nu Păi- bag doar cuțite. Aia, odată. Knife. Mai sus. Mai sus. Hop. Aia de stânga araș. Rush B, vreau și un cover. Așa aici. Vreau și un de-ăsta. Vreau un gloves. Aha. Păi trebuie să scoatem ceva. Bine, uite, Nu scoatem scoatem și cu- cover-ul. Așa. Și băgăm de ăsta. Uite așa. Atât dau. Hai, și Atâta. mergem așa, da? Da. Hai. Privat, da? Da. Ți-l dau pe Discord. Pe general, ți l-am dat. Ha. General Access. Hai. Te bate, mută, nu cu aia. Zici tu? Nu, Aaa. unde? Că m-a bătut ăsta la fiecare case battle. L-am bătut și cu $3. Nu cred. Mamă, să moară, Na la nae. muie! Na, că începe prostul în forță, na. Da, la muie! Na, să-ți trag numai palete în gură. Nu mai e nimic ca prostele de acum, poți să-ți pui mâna pe piept. Puneți mâna pe piept, hai! Hai! Îmi dă. Hai că te arunc în aer să vezi mănuși aici. Mamă, să moară familia mea, uite mă. Opa! Mamă, coaie, dar mai îmi trebuie în pula mea, că 500. Ce slobă să-ți mai fac, mă? Mamă, și jucăm fizică, îmi bag pula, mă. Uite și tu. Ia mai dă-i unul, mă, același, să mor tu. A? Hai, prostea. Stai, mă, vere, că eu fac ăsta, case battle-uri. Am dat drumul la episodul. Hai, Motani. Vreau să te văd. M-a bătut Motana, a luat 1000 și. Prostul. Prea bun cu aia. Butterfly în stânga. Da. Ai luat-o. Iau pe fita la pulă. Ai luat-o, ai fugit, ai fugit. Ce? Lasă că îmi dă din mănuși, 6-6 și ai plecat. Îmi dă din mănuși. Aaaa! Mare vulcan ce-mi pică. Nu! E bun, A. așa, lasă așa. 6-6 și am plecat. Ia năsta să ne se de asta. Nu, iau eu de-astea. Ia năsta să ne se de asta. E Da, mă, gata. dă-mi Pandora's box-uri. Da, Spandorasul. Nu te bată, mă? Amară, Aha. Mai dai unul? N-are tu pe... Mai dai unul? 600 maxim. Hai, mă, prostea, uite, mai pun un knife. 600 maxim, bă, mortule. E 777, ce mi 600, ce mi 777? Aoleu, cu aia și rămân cu balanță 800 în pula mea. Și eu ce mai filmez? Bine, mă, hai. Ai noroc că am milă de tine, că știu că... Au. Păi de la micul dejunie rutina. Hai să vezi ce fac eu în mașină. Uite unde sta eu. Unde sta? Uite Nu unde așa sta. odată. Te-ai făcut Uite să-mi unde bag. sta la mâine. Hai să-mi bag pula în el, mă. Stai așa, mă, că ți spică de acum și de restul. Easy. Bă! Aici te-am spart, te-am nenorocit, prostea. Te-am nenorocit! Aaaa! Mamă, să vezi ce-mi pică acum. Să vezi dacă nu. Nu e 80 și e 300. Ce? M-a bătut! Na. Bă, fita
ia să o iau. Ai încă unul, ai tupeu? Am tupeu. Bagă Păi- 1000 acum, mă. Normal. Ai, bă, dar nu vreau mă vere de 1000, că e frică. Gata, poți 2000, poți 2000, gata. De 1000? Poți 2000, da. Bagă cuțite, Bagă- bagă cuțite. Bagă-mă una ca lumea și gata, mă. Două de-astea, hai. Mamă, e gata. Hai. Care pe care, bă? Care câștigă, mă. Și hai. Hai, nu mă supăra, chiar îți facem 30.000 în balanță. Hai. Oricum îi pierd în balanță și- Mai bun el? Uite să Las-o așa. bag. Poate e un Acum butterfly te-am- de la... Poate e un butterfly de la nesimțit acum. Uite, Da, băga mea și Las-o așa pula că în el. să-ți Mai bag. merge. Tot la fel. Mai vrei motane unul? Ho, că nu merge microfonul, mai dai una, hai. Hai. Te rup, să te sparg, îmi plac banii. Îți plac banii, Hai. e? Hai, Hai, dăm bani, banii ăștia acum. Dă și mie banii înapoi acum. Triplu dacă se poate. Hai că ți-am dat link-ul, proste. Ho, acum intru. A, mortule. Uite de asta de handicap îți pun pe piept. Na. Carambit. Bă, frunte, să recunoască lumea. Ai, bă! Ma! Dracu-ți mă cu Ma! astea. Ma! Ce dracu-ți mă cu astea, mă, Să omule, te mă. iau pulă. Na la muie, fraiere. Nu mai zic Mai nimic, vrei? mă. Mai dai, mai vrei? Nu mai am ce să zic. Stai un pic să-mi fac banii. Fraiere. Pizdele mică de genie rutină. Aoleo. Cred că s-au cam inversat rolurile. Eu am Bă, 4.000. sincer. Sincer, cred că chiar da. Da, băieți, ăsta a fost și video de azi. Sper că v-a plăcut aici acest case battle. Nu uitați aici de promocodul 101 pentru 11% la orice depunere de minim $10 și câștigați și o cutie sau 111 pentru 11% la orice depunere pe care o faceți și ne auzim pe următorul video. Salut!